Morning Glory, Morning Glory. Din beton sunt stâlpișorii. Bonjurică, bonjurică, 30 de minute peste ora 8 și 5 minute. Timpul zboară repede atunci când te distrezi și îi spunem nouă bună dimineața domnului Răzvan Cherecheș. Bună dimineața! Așa, suntem live pe Facebook, pe toate alea, așa că îl salutăm pe expertul în sănătate publică, profesorul Răzvan Cherecheș. Vorbim din Cluj, unde, slavă Domnului, vremea este cam la fel ca noi, urâtă și umedă. Cine era urât și umed în basmele românești, domnule Cherecheș? Vă gândiți la vreun personaj? Când spunem că e frumoasă și rece, ne gândim la albă ca zăpada. Nu știu, Greuceanu cred că era, da. Ăsta pare să fie, da, urât și umed. Sau greu pământului, că și ăsta trebuie să... pe acolo, pe undeva. Bun, ați avut câteva ieșiri în spațiul public în care ați vorbit foarte tăios despre tot ce s-a întâmplat în acest an, în materie de pandemie. Mai nou, președintele Iohannis l-a invitat, adică ieri, practic, pe Alexandru Rafila la Cotroceni. Și ce a ieșit de acolo a fost o declarație care sună cam așa. Pandemia nu are culoare politică și este, pe de altă parte, cunoscut faptul că doctorul Rafila este reprezentantul României la OMS și în această calitate a fost invitat, nu în calitate de candidat la alegerile parlamentare. Are vreo semnificație specială invitația președintelui? Au vorbit despre vaccin sau despre alegeri? Acum, sănătatea publică, deci afirmația președintelui este falsă. Sănătatea publică este politică, prin definiție, pentru că orice decizie influențează, decizie de sănătate publică influențează și mediul politic și comportamentul nostru. Da. Motivul pentru care președintele l-a invitat pe profesor Rafila a fost ca să nu mai fie poziționat profesor Rafila ca și specialistul PSD. Pentru că el s-a poziționat ca și candidat din partea PSD-ului la Parlament și atunci încearcă să-l mute către partea cealaltă, de să-l poziționeze din punct de vedere politic. Uh-huh. Dar din punctul meu de vedere, profesor Rafila, în momentul care a trecut ca și candidat politic, indiferent de partidul din partea căreia candidează, s-a compromis moral, pentru că mesajele lui nu mai au obiectivitatea necesară și a pus sub semn întrebării toate mesajele care le-a dat. Deci suntem într-o mare supă de compromisuri politice. Bun, sănătatea se numește publică, da? Dar ea acum pare să se refere exclusiv la COVID și pare că tot ce mai ține de sănătatea publică în general, care înseamnă sănătate mentală, sănătate educațională, socială, sunt o grămadă de lucruri de care trebuie să avem grijă, s-au evaporat. Toate chestiile astea s-au evaporat, nu vorbim decât despre COVID, despre vaccin și așa mai departe. Avem o lipsă de comunicare sau asta e calea politicii pe care trebuie să o urmăm acum? Noi avem o problemă de capacitate în sistemul de sănătate publică. Știți cum e? E ca și cum mergi pe drum cu mașina și la un moment dat faci pană și te duci și deschizi portbagajul și nu ai roată de rezervă, nu ai cric, nu ai levier, ai o șurubelniță și un paten. Atâta. Da. Da, și șoferul e cel care spune că de fapt s-ar putea să fie mai multe scule, dar nu suntem siguri. Ai unul în mașină care stă pe telefon și spune că sunetele spun că nu-i pană, de fapt că e altceva, dar fără să dea jos din mașină. Deci un talmeș-balmeș generalizat. Acum, în mod evident că avem mortalitate datorată bolilor cronice, care e chiar mai mare decât cea datorată COVID-ului. Dar COVID-ul acum a prins tot spotlight-ul pentru că crește riscul de mortalitate exact la populația vulnerabilă. Deci, din punctul ăsta de vedere, și în sănătate publică există mode și trenduri în care anumite topicuri prind interesul, cum a fost hipsida cu câțiva ani, pe urmă a fost cancerul, deși mureau și de alte boli oamenii, astea erau cele care primeau atenție. Dar în momentul ăsta, că toată lumea vorbește despre lupta cu virusul, da? Noi luptăm și cu sărăcia, și cu seceta, luptăm cu tot, suntem prinși în tot felul de lupte. Și cu varicele luptăm și cu... femeile luptă cu celulita, dacă nu mă înșel. Suntem pe 14.000 de fronturi angajați, iar acum noi luptăm cu virusul. Care este obiectivul nostru? Asta lipsește din tot ce se comunică. Oricum, comunicarea mi se pare o vrăjeală absolută și nu numai la noi, în general, pentru că e clar că lumea este descumpănită, dar în momentul ăsta se prefigurează un obiectiv, adică Ce ar trebui să facem? Înspre ce ne îndreptăm? Ce ne dorim? Ce năzuim? Nu?
Acum e o diferență foarte mare între ce ar trebui să facem și ce facem. Precum ziceți foarte bine, comunicarea e foarte proastă și noi, cel puțin în România, suntem în spatele virusului. Deci noi răspundem, încercăm să reacționăm. Exact la fel ca atunci când ninge și ne apucăm să ne organizăm când străzile sunt pline de zăpadă deja. Da. Singurele exemple de acțiuni preventive, de a încerca să oprești din timp, e ce face Slovacia, care a testat jumate din țară weekendul trecut, cu test antigenic, e adevărat, cu rată mare de eroare, dar a avut o imagine foarte clară vis-a-vis de care e numărul celor infectați în țară. Și weekendul viitor vor să facă din nou același exercițiu. Asta înseamnă să mergi înainte, să oprești momentumul virusului. Asta le va permite să stea deschiși mult mai mult timp decât celelalte țări care au o poziție mai degrabă defensivă. Dar, până la urmă, bun, vorbim despre obiective. Sigur că nu putem compara testele antigen cu cele PCR, până una alta, vreau să spun ca relevanță sau ca incidența rezultatelor reale, dar chiar și așa, sigur, un spectacol general devine vizibil. Dar, până la urmă, de la ce incidență încolo am putea spune, ne relaxăm, deschidem la loc librăriile? Sau merceriile, hai. Care sunt esențiale. Optim când am ajuns la zero. Dar în general, cam când a coborât sub 1, putem să relaxăm ușor-ușor măsurile. Pentru că ce se va întâmpla acum în București, de exemplu? În următoarele 2-3 săptămâni ar trebui să ajungă la un platou, să nu mai crească rata de incidență și pe urmă încă 3-4 săptămâni să scadă încet-încet să coboare sub 3. În momentul în care coboară sub 3, dacă se relaxează măsurile instant, în mai puțin de 2 săptămâni o să ajungă înapoi peste 3 și iar se închid toate. Deci trebuie scăzut, așteptat, rămas în starea asta de restricție până când se coboară măcar sub 1,5, ca să rămână suficient spațiu de manevră ca atunci când se relaxează încet-încet să vedem cât se poate relaxa și unde. Acum, când stăm și numărăm sau ne uităm la această pandemie, ce contează mai mult? Avem numărul de cazuri noi, numărul de pacienți severi, numărul de decese? A scăzut sau a crescut proporția pacientelor cu forme severe în momentul ăsta? Ar fi una din întrebări. Sunt o grămadă de întrebări, în fine, avem timp, avem prea puțin timp în sensul ăsta. Sunt numai doi indicatori care sunt obiectivi și care ne arată realitatea. Numărul de pacienți care sunt internați pe terapie intensivă și numărul de decese. Numărul de cazuri noi sunt cei pe care i-am prins, pe care i-am detectat. Noi testăm foarte puțin. Dacă am testat mai mult, am găsit mai mult. Ceea ce ar duce la o rată de fatalitate mai mică. Așa, rata de fatalitate la noi e mare din cauza faptului că testăm puțin. Estimare, am văzut studii, nu la noi, dar în alte țări, în care estimează că de 10 ori mai mulți sunt asimptomatici și infectați în populații care nu au fost detectați niciodată. Exemplul Australiei este unul bun. I-au stat 112 zile, mi se pare, în carantină totală, în lockdown. Da, și ei au stat până când au ajuns la zero cazuri. Și acum încep să relaxeze și stau cu ochii pe indicator ca în momentul în care crește, iarăși să controleze de acolo. Un exemplu mai bun decât Australia e cel la Noi Zeelande, care au reacționat mai din timp ca și Australia. Australia au cam așteptat și ei ca și noi până când a fost suficient de mare și apoi a intrat în lockdown. De ce se teme lumea de lockdown? E o chestie, e iarăși un calcul politic? Afectează economia. Gândiți-vă că un lockdown practic îi blochează pe oameni acasă și crește inegalitățile, pentru că îi afectează mai puternic pe cei care nu au rezerve economice, cei care au un nivel de sărăcie mai mare, care au un nivel de educație mai scăzut, cei care nu pot să lucreze online. Lockdown îi afectează masiv. Plus, toți părinții care au copii sub clasa 4 acasă sunt complet îngroziți în momentul ăsta. Pentru că nu poți să scape nici cum de copii. Tot timpul acolo peste ei. Trebuie să-i sprijine cu educația non-stop. Un efort incredibil. A contribuit redeschiderea școlilor la răspândirea virusului? Există vreo date legate de chestia asta? Nu din România, pentru că noi, din nou, nu finanțăm studii și nu avem date și datele nu se raportează. Dar din alte țări puteți trage concluzia că felul în care s-au deschis școlile a contribuit. Respectiv, dacă autoritățile locale, în afara școlilor, în fața școlilor și în mijloacele de transport în comun, ar fi controlat ca toată lumea să poarte mască, dacă s-ar fi pus odată cu deschiderea școlii obligativitatea purtării măștii în toate spațiile publice, sunt șanse mari să fi putut să fi ținut școlile deschise încă mult timp. Când am trecut deja de 3, deja rata de incidență e mult prea mare ca să putem să stăm cu școlile deschise și are sens să stea închise. În momentul ăsta avem, hai să vedem, s-au făcut, care ar fi lucrurile bune care s-au întâmplat sau deciziile bune care s-au luat
și deciziile proaste. Cum stăm la proporția asta? Deciziile bune au fost că s-a crescut numărul de paturi de terapie intensivă, s-a crescut un pic capacitatea, numai că toată partea asta cu sistemul medical e ca și cum te-ai apucat să faci curățenie, să strângi în mijlocul unei tornade. Păi până nu termini tornada sau nu reușești să o oprești, degeaba te-a pus să strângi că se poate întoarce în orice moment. Ce nu s-a făcut bine a fost exact partea cu opritul tornade, respectiv anchete epidemiologice, nu se fac în 24 de ore, și partea de testare. Deci dacă am fi identificat rapid cei confirmați și cei expuși și am fi izolat acasă, prin anchete epidemiologice s-ar fi terminat. Un test foarte simplu la cât de prost merge sistemul, DSP-ul ar trebui să poată spune, fiecare DSP, în fiecare zi, câte cazuri noi au confirmate și câți expuși sunt în total pe toate cazurile acestea. Dar nu pot să spună pentru că fac după câteva zile anchetele. Dar până una alta, DSP-ul ce notă ia în momentul ăsta? Adică există și un efort vizibil din partea sistemului, a statului, mă rog, a sistemului să spunem, că el are mai multe componente, de a se reforma cu această ocazie? Nu. Deci, am zis și eu, trebuie să întreb asta, nu? Nu remarc niciun fel de pas în direcția reformei, deloc, zero. În afară de declarații politice, nu s-a făcut absolut nimic. Nu s-a crescut. Un efort ar fi fost triplarea personalului din DSP-uri. Nu s-a făcut. Un alt efort ar fi fost introducerea, permiterea ca în DSP-uri să fie angajați oameni și din alte specialități. Obsesia asta cu medicii care fac anchetele epidemiologice, asta e obsesie românească, post-sovietică. În cealaltă țări, anchetele epidemiologice sunt făcute de oricine are un protocol clar pe care urmează. În Australia au făcut militari anchetele. La noi, doar medicii, studenții la medicină și doar de la locații extrem de specializate. E o obsesie din asta, e o fetișizare absolut inutilă. Care e cea mai ridicolă măsură luată în timpul pandemiei, în afară de închiderea parcurilor noaptea, pe frig? Asta cu închiderea parcurilor nu e bazată pe absolut niciun studiu. Dacă ar fi restricționat activitatea, mișcarea pe timp de noapte în tot orașul, aia s-a demonstrat că are un impact mic asupra... Are un mic, dar are un impact asupra ratei de transmitere. Numai parcurile, asta nu știu exact de ce le-au închis. Probabil le-au închis ca să nu se zică că nu au făcut nimica pe partea asta de închis de noapte. Cea mai ridicolă. Dar, așa, cea mai ridicolă după asta, cu parcurile. Cred că cel mai ridicol mi s-a părut obsesia de a purta mănuși. Am văzut pe președinte și pe prim-ministru și pe toți purtând mănuși la început, care a fost o măsură absolut inutilă, mănușile cresc riscul de transmitere, deci... Bun, are sens să ne chinuim să le explicăm unora de ce trebuie purtată masca sau dacă sau au sens studiile care demonstrează beneficiile purtării măștii? Sigur că da, deci sunt nenumărate studii care demonstrează... Nu, zic că au sens, adică are sens să mergem cu studiile spre unii care întotdeauna argumentează în afara oricărui raționament? Adică lupta asta cu oamenii care nu acceptă evidențele e una care trebuie purtată sau putem să ne vedem de drum? Deci, răspunsul simplu, putem să ne vedem de drum. Deci avem, sunt studii care arată că cei care sunt extrem de prinși în sistemul ăsta de credințe, că nu există COVID, că masca nu ajută, orice argument le-ai da, numai le întărești convingerile, nu-i schimbi. Așa e foarte simplu cu ei, le dăm amendă. Deci... Bun, cu ăștia știm ce facem. Ce facem cu bolnavii de alte boli? Până una alta, COVID-ul a antrenat fără legătură neapărat o grămadă de alte suferințe terminate cu deces prin dezafectarea sistemului medical. Deci aici trebuie, asta e parte de organizarea sistemului, trebuie să ofere culoare separate pentru COVID și culoare separate pentru ceilalți pacienți. În momentul de față continuă să fie o focalizare excesivă pe partea de COVID, acum nu că nu e o prioritate, e o prioritate, dar diferența între prioritate și numai la asta ne gândim. Deci trebuie să sistemul să înceapă să ofere servicii pentru marea masă a celor care au nevoie de el, nu doar pentru această ultimă explozie. În momentul ăsta, cum ar trebui să privim evoluția chestiei? Ne privim cu speranță spre primăvară când va veni vaccinul sau ne vedem liniștiți de treabă și încercăm să reducem panica? Presa alimentează panica? Presa alimentează panica, dar nu-i vina presei, din punctul meu de vedere, e vina guvernanților, pentru că guvernul nu stabilește o agendă publică. Agenda publică e stabilită de către presă, care încearcă să acopere un gol informațional și o face în moduri
fiecare ziarist o face cum dorește el și atunci este o cacofonie, o babilonie de mesaje care merg în toate direcțiile. Dacă guvernul ar veni zilnic cu un mesaj, cu o conferință de presă, cu asta am făcut până acum, bun, prost, dar asta am făcut, toată lumea s-ar focaliza pe mesajele venite de la guvern. Acum guvernul e incredibil de slab la partea de comunicare, nu ajută de nicio culoare toate mesajele care merg în toate direcțiile. Vremurile astea fac mai posibil apariția sau menținerea pe poziții a providențialismului unor persoane publice? Pentru că știm că sistemul medical produce zeități, somități, nu oameni care practică medicina, specialiști în medicină. Toți au nevoie de câte un soclu după ce se simt suficient de statui. Perpetuăm un sistem defectuos în care cineva trebuie să vorbească și restul să tacă și să asculte, pentru că nu asta înseamnă comunicare. Întrebările nu au răspuns, e vorba de un monolog prost și ininteligibil al statului în relație cu cetățeanul, pe lângă aceste figuri protectoare, paternaliste, care apar la televizor, ne spun tâmpenii, le retrag, după aia spun alte tâmpenii și niciodată nu este clar ce se întâmplă în jurul nostru. Chestia asta va dispărea sau e mai bine să continue și la asta se lucrează? Scuze, am vorbit cam mult. Eu sper, sunt foarte optimist, sincer, pentru că până acum am fost ca și cum ai o casă și auzi zgomote din beci. Niciodată nu te-ai dus să te uiți ce acolo. Acum pandemia ce a făcut e că ne-a obligat să deschidem ușile beciului și am văzut cât șoareci sunt, câte cuiburi, cât de mare e dezastru. Și da, în primul moment e șocant când îți dai seama cât de puțin pregătit a fost sistemul, dar pasul următor, orice gospodar la un moment dat pune niște capcane, începe să facă curățenie, deci părerea mea că lucrurile vor începe să schimbe, nu deocamdată, dar avem o imagine mult mai clară, noi toți, societatea, a cât de mare e dezastru, cât de mare e lipsa de competență și cât de nepregătit e sistemul să facă față nevoilor noastre. Din fericire, una din veștile bune este că, deși sistemul este nepregătit, oamenii care fac parte din el își fac bine datoria. Medicii își fac bine datoria, personalul medical își face bine datoria. În niște condiții de stres și oboseală, extenuare, care nu pot fi măsurate cu aparate din tehnica actuală. Așa e, trebuie să fim cu toții recunoscători. Deci dacă nu ar fi fost cei din linia întâi, și când zic linia întâi mă refer cei din spitale, medici, asistente, infirmiere, brancardieri, paramedici, șoferi de ambulanță, inclusiv portarii din spitale care țin piept asaltului rudelor celor care sunt internați acolo, toți oamenii ăștia stau pe baricade și nu mi se pare corect că câteodată se atrage atenția asupra merelor putrede din toată mulțimea, dar pe ansamblu ca și grup, sunt un grup care ei țin piept la ora actuală unui asalt incredibil, care este responsabilitatea ministerului că a permis să se ajungă la acest asalt. Da, bine, și din când în când apare domnul manager la televizor și explică, nu-i așa, relaxat, că treaba merge, e totul bine și, evident, nu-i așa, aplauzele trebuie să meargă către el. Dar, în fine, până una alta, din nou, ar trebui să-i aplaudăm pe oamenii care își fac bine datoria și nu sunt foarte puțini ăștia în România, sunt foarte mulți și cred că de asta, întotdeauna când practicăm discursul public, ar trebui să ne gândim, să pornim de la lucrurile bune și să vedem cum am putea să le perpetuăm, să le înmulțim și să le creștem astfel încât cele rele să dispară încetul cu încetul, pentru că e normal să existe și alea. Dar acum, vorbind despre lucruri bune, cred că a sosit momentul adevărului, tocmai pentru că domnul Cherecheș spune adevărul răspicate. Domnule profesor, vă rugăm frumos, a sosit momentul dur, dar cutremurător și pentru dumneavoastră, să treceți prin cumplitul, temutul test Enceanu de la Morning Glory. Așa că vă rog frumos să deschideți Facebook la pagina Constantin Enceanu Oficial și să ne spuneți, presupun că vă așteptați deja la chestia asta, pentru că știu că ascultați Morning Glory în momentele de pace interioară, să ne spuneți câți prieteni de-ai dumneavoastră au dat like paginii Constantin Enceanu Oficial. Din nefericire, pentru prietenii mei și pentru mine, am 57, e cutremurător, dar zguduitor. Eu zic că a scos un scor foarte bun, suntem mândri de dumneavoastră. Cum se spune la la Morning Glory, just frumos. Și da, e o încurajare. Ești talentat. E pe cat să renunț acum.
Mulțumim foarte mult, domnule profesor, și sper să ne auzim cu bine. O să vă rugăm să mai rămâneți un pic alături de noi ca să facem o fotografie de grup, să zic așa, cu echipa care a contribuit la acest succes radiofonic, și vă mulțumim. Să auzim de bine, să ne vedem sănătoși și oricum, presimt că ne vom mai auzi la Morning Glory. Așa că rămâneți alături de noi pe recepție. Vă mulțumim foarte mult. Numai bine. Să auzim de sănătate. Morning Glory on Rock FM.